Domnule Cristea, observăm din situațiile prezentate până zilele acestea că la nivelul județului Telorman este o ușoară scădere a numărului de persoane infectate cu noul coronavirus. Care este situația epidemiologică? Așa este, a sesizat foarte bine. Au început să scadă rata de incidență la nivelul județului Telorman, dar nu de așa manieră încât să putem spune că suntem într-o pantă ascendentă. Suntem încă în faza de platou, da? Așteptăm minim 14 zile să putem spune că ușor incidența crește și va fi o pantă descendentă. Adică stagnează în acest moment, da? Adică nu putem să afirmăm nici că avem și creșteri, dar și mai și Ba scad. da, putem să afirmăm pentru că dacă vorbim de acum 14 zile unde rata de incidenței pe județul Telorman era undeva la 2,60 spre 2,70, astăzi avem o rată de incidenței sub 2,30, 2,21 avem și dar încă nu putem spune că ce se întâmplă. Faza de platou poate să fie ușor spre negativ să scadă, putem urca iar un pic, dar suntem într-o fază de platou. Care este orașul, comuna sau în ce localitate avem o rată mai mare a incidenței? Știu că Videle era la un moment dat depășise 6% rata de incidență. Nu, la Videle a scăzut chiar sub 3%. La Videle au fost identificate focare de familie. Focarele, după cum știți, v-am mai spus, sunt excluse din numărul de pozitivi și în rata de incidență nu apar focarele familiare. S-au și vindecat foarte mulți dintre ei. Acum, la nivel de municipii și orașe, cea mai mare rată o înregistrează Alexandria, dar nu îngrijorător, adică este undeva un pic peste 4. Și localitatea cu cea mai mare rată de incidență, 4,63, este localitatea Olteni, unde și acolo am avut un focar în centru de bătrâni din Olteni. Persoanele care au fost acolo au plecat la domiciliu și în felul ăsta s-a ridicat un pic rata comunei Olteni. Ceea ce vă pot spune este că eu chiar am în față situația de îmbolnăviri la nivelul județului Telorman de la începutul pandemiei și până în prezent. Da? Rata cea mai mare sau numărul de cazuri la 1000 de locuitori s-a înregistrat cea mai mare în municipiul Alexandria, 32,23% din 1000 de locuitori, pe toată perioada vă spun. Da, am înțeles, deci, de la începutul pandemiei până acum. Așa, adică 1596 de cazuri. Din nefericire, a fost și localitatea cu cele mai multe decese. 16 persoane au decedat în cauza... Dar avem foarte multe localități cu 0 decedați și chiar localitate, Călmățu este localitatea cu cea mai mică cel mai mic grad de îmbolnăvire, adică dacă 2 persoane în localitatea Călmățu au fost îmbolnăvite de la început până acum, adică undeva la 1,17 la 1000 de locuitori. Se poate observa lesne, din ce v-am explicat acum, că localitățile urbane cu aglomerații mari sunt cele mai expuse. Localitățile mici, spre exemplu Călmățuiu, unde traficul, fluxul populației este mai redus. Da, aici s-a întâmplat și la Videle. Videle, la momentul ăla, a fost orașul cu cea mai mare rată și datorită faptului că acolo sunt foarte mulți navetiști. Da. Vreau să vorbim puțin și despre teste. Câte teste efectuăm pe zi și cum stăm la capitolul ăsta? Cum vin rezultatele? Media testelor pe care le coordonează și le ridică Direcția de Sănătate Publică este undeva la 350 de teste per zi. În jur de 150 sunt lucrate în laboratoarele din județul nostru, adică la Spitalul Județean de Urgență și la Laboratorul DSP din cadrul Agenției Naționale de Siguranță a Alimentului Telorman. Dar vreau să vă dau o veste în premieră și să liniștesc locuitorii județului. Marți au venit toate utilajele necesare pentru al doilea RT-PCR. Au fost achiziționate de către DSP Telorman prin bani de la Ministerul Sănătății, da? Guvernul României. Vorbim despre al treilea, de fapt. Unul avem deja la spital. Al doilea al nostru. Al doilea unul avem la spital, unul este la DSVSA, da? Și vine al treilea. Vine al treilea, care va fi montat, nu la Turnul Măgurel, nu. Au fost discuții, ele sunt într-adevăr într-un stadiu avansat, dar graba de a lucra mai multe probe, faptul că
să facem un alt laborator RT-PCR, ne trebuiesc autorizații sanitare, ne trebuie acel laborator prins în ordine de ministru. Eu am identificat și deja, începând după 14, avem ordinul comandantului, un al treilea medic de laborator ajunge la DSP Telorman prin detașare de la Spitalul Zimnicea. Spun al treilea, la un moment dat, din cei doi medici de laborator care au avut Direcția de Sănătate Publică Telorman, unul din medici s-a pensionat și atunci am fost într-o perioadă destul de grea. Am identificat doi medici, un medic la laborator la Spitalul Județean pe care l-am luat pe perioada stării de alertă la DSP Telorman și al treilea medic la Spitalul Zimnicea, care l-am luat și începând după 14. O să lucrăm la laboratorul nostru cu 2 extractoare, cu 2 aparate RT-PCR, da? Și cred că nu o să mai fim nevoiți să mai ducem la alte laboratoare, pentru că m-ați întrebat mai devreme cât durează. De exemplu, la laboratoarele noastre, în ziua în care i s-a recoltat proba, avem și rezultatul. În momentul în care trimitem la cele 2 laboratoare de la București, adică în speță la Sinevo și la MedLife, acolo durează mai mult, adică nici măcar, așa cum zice Nord, din 24 de ore. Se întâmplă să ne vină rezultatele la 48 de ore. Comunicarea și acolo este foarte bună. De fiecare dată vorbim cu reprezentanții de acolo, dar având un volum mare de muncă, Bucureștiul e într-o situație mai dificilă. Am văzut că la ei crește rata de incidență și probabil că sunt și multe teste pe care trebuie să le efectuezi. Foarte multe județe, pentru că județul Telorman este un caz fericit. Avem județele vecine care nu au niciun fel de laborator RT-PCR. Giurgiu, Călărașul nu au și... Așadar, începând din 14 decembrie vom avea al doilea aparat RT-PCR al DSP-ului până la urmă și avem și om care să lucreze pe el. Asta este concluzia. Eu și acum am acolo un medic, un biolog, un asistent. Acest medic, am un alt asistent de laborator pe care tot în perioada stării de alertă l-am luat și lucrează în cadrul laboratorului DSP, cel de Mihai Țefilbescu, care lucrează altceva decât COVID. O să plece acolo împreună cu domnul doctor. Am identificat de asemenea și o domnișoară biolog cu studii superioare și master în biologie moleculară, care și ea, dacă nu începând după 14, pentru că aștept ordinul să fie semnat, după 15 va veni și acolo și vom lucra în 2 schimburi, da? Și o să acoperim, vreau să vă spun că deja am avut o primă discuție și am convenit cu managerul Spitalului Județean să putem acoperi, pentru că pentru mine asta a fost marea durere. În weekend nu s-a putut lucra la laboratoarele noastre. Și atunci am convenit ca, având acum 3, cum am spus, 3 aparate, să putem acoperi... Să faceți prin rotație, practic, și să se acopere... Nu prin rotație, nu, am stabilit ca eu să asigur sâmbăta și el duminica sau ceva de manieră asta, încât să putem lucra 7 zile din 7, da, și în 2 schimburi cu toate laboratoarele. Se pare că ne-a ajutat așa puțin că am avut un om în guvern, ca să zic așa, în momentul în care am primit totuși 2 aparate PCR și unul achiziționat chiar de noi. Nu puțin am fost ajutați foarte mult și vreau să vă spun că la primul RT-PCR a fost în exclusivitate meritul domnului Cristi Barbu, secretarul general adjunct al Guvernului, pentru că, bine, împreună cu noi și cu toții decidenții județului Telorman, a trebuit să identificăm la Ialomița o mare parte știu din că a fost dar și acum am avut susținere, adică indiferent ce mi-a trebuit, nu știu cum să vă spun, dar tot la fel suntem printre puținele direcții, nu că am fi fost favorizați, în sensul că în permanență am avut ușă deschisă, am putut să sun fără niciun fel de probleme. Tot în această perioadă am achiziționat o autoutilitară, da? Cu frig pe ea, care are și congelare și refrigerare, merge undeva până la minus 20 și ceva, 22 de grade. Pentru transportul probelor. Pentru transportul probelor, acum am fost la București, dar nu, problema este că la noi undeva era întrerută linia de frig.
Vaccinul, nu vorbesc acum de vaccinul pentru COVID, anticovid, vorbesc de vaccinul obișnuit. Vaccinul trebuie transportat. Noi, la nivel de Direcția de Sănătate Publică, avem o unitate de frig, dar el trebuie transportat în aceleași condiții la medicii vaccinatori, la medicii de familie în speță. Ori până acum ne chinuiam medicii și veneau cu cutii refrigeratoare, cu gheață, cu... Fiecare cum se descurca. Începând cu 1 ianuarie, absolut niciun medic nu mai va veni să-și ridice vaccinul, mașina își face trasee și pleacă de fiecare dată să ducă vaccinul la fiecare medic de familie. V-am spus că avem o unitate de frig. Acea unitate de frig era învechită, era ieșită din... Acum este super funcțională. Astăzi, dacă nu mă înșel, așa a ajuns, am achiziționat tot cu sprijinul guvernului și tot la insistențele mele și v-am spus și mă repet, cu sprijinul lui Cristi Barbu, am achiziționat și această unitate de frig care, deci trebuie să vă spun, ieri PCR-ul se ridică undeva la 100.000 de euro. Unitatea de frig undeva la 40.000 de euro. Mașina 20 ceva de mii de euro. Da, sunt niște sume totuși. Sunt niște sume și vreau să vă spun că cu siguranță și din poziția de deputat ne va ajuta la fel de mult. Am avut o relație deschisă nu numai cu domnul Cristi Barbu, cu toată conducerea județului, în general cu prefectul județului, cu președintele Partidului Național Liberal și eu vreau să vă spun că sunt o fire deschisă și cu ceilalți decidenți sau membri ai celorlalte partide am avut. Da, unde a fost nevoie, ați bătut la ușile lor și ați găsit înțelegere sau cel puțin au încercat să... Având în vedere situația stării de alertă, situația pandemică din țara noastră, eu le-am explicat și m-au înțeles foarte bine că politica de sănătate publică la momentul ăsta este o politică doar pentru sănătate. Da? După aia avem noi timp să facem și altfel de politici, dar acum și-am fost înțeles în... Vreau să vă mai întreb cum sunt spitalele, cele 2 spitale în acest moment suport COVID. Sunt oameni, avem probleme la ATI, sunt persoane, nu știu, grave. Nu, spitalele noastre suport COVID sunt acum, dar probabil suntem și un pic mai relaxați pentru că capacitatea la ambele spitale atinge 400 de locuri. La momentul în care vorbim noi, acum avem 90 de locuri libere în unitățile sanitare COVID, deci nu mai suntem stresați că n-am avut unde să ducem bolnavii. Cu secția de anestezie, terapie intensivă, amândouă sunt la capacitate maximă, dar nu avem sau n-am reținut la nivelul județului cazuri foarte, foarte grave. Adică la momentul ăsta nu intubăm nu din că n-am putea sau că n-am avea specialiști, putem să facem chestia asta dacă situația o impune. Dar la fel am avut înțelegere și atunci când au fost urgențele majore, am îndreptat către spitalele din București, din Craiova și întotdeauna am avut deschidere și au fost primiți pacienții. Și ultima întrebare, dacă îmi permiteți, a fost așa o situație în rândul cetățenilor în ceea ce privește anchetele epidemiologice, deciziile de carantinare. Unii le-au primit, alții nu le-au primit, nu li se dau testele, rezultatele testelor. Ce ne puteți spune despre asta? Știu că aveți un deficit de personal major la un moment dat și chiar ați solicitat, dacă sunt voluntari de pe la școlile postliceale sanitare, să vină și să vă ajute în sensul acesta pentru anchetele epidemiologice. Și mă refer aici strict la hârțogăraie și... Da, vedeți cum stau lucrurile. Ancheta epidemiologică în condiții nu de pandemie, în condiții obișnuite, ar însemna într-adevăr ca cineva să, dacă nu se deplasează acolo, să vorbească mai mult la telefon, să afle mai multe relații. Ori în momentul în care ai deja 100 de pozitivi, 70, 60... Pe zi, în 24 de ore. Pe zi, da? Și ei au la rândul lor câte 3-4 contacti. Gândiți-vă că acum nici nu putem vorbi despre anchete. Eu, de fapt, sunt în asentimentul și NSP-ului, doctorița, directorul Adriana Pistol spune anchete. Facem un tabel cu contacti ca să-i putem izola. Asta este în prima, atât putem să facem acum. Problema acum chiar nu mai este de personal, ea a fost un pic percepția greșită. Dacă până acum fiecare contact primea
decizia directorului executiv al DSP Telorman într-un format letric sau pe imagine WhatsApp, pe mail, acum aceste anchete, da, și pozitivii, sunt gestionați într-o platformă, Corona Form se numește, care este gestionată de către Serviciul de Tehnic de TTS, să fiu mai pe scurt, da? Și în momentul în care buletinul a ieșit pozitiv, da? Din laborator, direct, pleacă mesajul, un SMS scurt, da? Acel număr 1863, care sunt de alerte, în care se comunică. Rezultatul dumneavoastră la test a fost pozitiv, rămâneți izolat în casă până să ia legătura cu medicul de familie. Se comunică direct celui căruia i-au prelevat proba, adică... Sigur că da, celui care a prelevat proba. De fiecare dată, buletinul de prelevare probă este însoțit obligatoriu de numărul de telefon. Da? Da, am înțeles. El tipizatul are și mail-ul medicului de familie. Neavând această posibilitate ca pacientul sau sunt persoane bătrâne, persoane să cunoască, avem un protocol încheiat cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate și în momentul în care apare numele și prenumele pacientului, da? Revine obligația medicului de familie să-l anunțe? Nu. Din SIUS, în sistemul casei, se generează la DSP Telorman, pe mail-ul de la epidemiologie, adresa de mail a medicului de familie. În momentul în care, v-am spus, a fost informat, nouă ne vine buletinul, datoria noastră este să trimitem de îndată mail medicului de familie, mail care conține inclusiv acea decizie, da? Semnată electronic de directorul executiv, da? Și ajunge pe mail. Au fost probleme în sensul, ei nici nu au ajuns la medic și au spus eu nu am decizia. Nu mai era cazul. Sunt situații nu rare, destul de, eu știu, un procent de 20-25%, când persoanele sunt fie foarte bătrâne, fie de o condiție socială un pic sub mediu, nu au telefon, nu au... Aici, într-adevăr, munca e un pic mai dificilă, noi trebuie să sunăm medicul de familie, să descoperim, mesajul nu se mai duce pentru că nu are unde să ducă. Eu am încercat să fiu foarte strict, adică am comunicat laboratoarelor să nu primească probe decât în condițiile astea. Dar vă dați seama că nu putem face în chestia asta, îl primim fără număr de telefon, după aia e munca noastră. Referitor la personal, vreau să spun că acum chiar nu mai este niciun fel de probleme. Am 13 voluntari de la școlile noastre postliceale. Toți, absolut toți, au pus la dispoziție către STS telefoane mobile și tablete. Da? Dimpotrivă, chiar acum am semnat un protocol cu Garnizoana Alexandria. Avem și acolo pregătite 10 telefoane, 10 tablete. În momentul în care considerăm că este strict necesar, Ministerul Apărării ne pune la dispoziție 10 soldați încadrați care să facă latura de call center și să ne ajute în anchetele epidemiologice. Da, Plus că am avut permisiunea și cu bunăvoința Ministerului de Resort, da, și mă repet și a celor care ne-au ajutat, să angajez pe o perioadă determinată, să acopăr absolut, spun eu, toate golurile care le-am avut la nivelul de Direcție Sănătate Publică. În organigram, adică în momentul acesta... Peste organigram. Peste organigram, pentru că nu puteam în organigram aveam specialiști, adică aveam medic epidemiolog, medic de igienă, și această marjă de profesioniști nu o găseam. Și atunci a trebuit să transform și am primit aprobare să angajez asistenți medicali, am găsit și câțiva asistenți igieniști pe care sper să-i țin în continuare și la capitolul resursă umană vă spun că stăm Așadar, în acest moment, rezultatele se trimit pe telefon, pe WhatsApp, deci nu mai sunt probleme în sensul în care oamenii nu și-au primit rezultatele, nu-și primesc deciziile sau mai știu eu ce. S-a simplificat, ca să zic așa, foarte mult procedură. De asemenea, și cel care, la rezultatul testului, este negativ, primește mesajul. Dar v-am spus ce se întâmplă. Încă nu facem chestia asta începând din 13 noiembrie. Încă nu totul este foarte automatizat și nu toată lumea cunoaște faptul că, spre exemplu, îmi solicită mie și îi pun la dispoziție buletinul. Și mai zic, de ce s-a întâmplat? N-ai primit un SMS? Ba da, am primit, dar știți că
cu SMS-urile sunt false, ăsta e un SMS după un număr care nu mai sunt SMS-ului și nu sunt probleme de... Și medicul de familie în continuare ține legătura cu persoana pozitivă care e carantinată la domiciliu, asta clar. Da. Deci și vreau revine în sarcina medicilor de familie. În continuare a rămas această măsură. Sigur că da, și vreau să vă spun că medicii de familie de județul Telorman chiar au perceput și s-au implicat pentru că, vă dați seama, în grupul de directori văd că în alte județe sunt probleme, dar la noi nu sunt, mai ales că... Da, medicii de familie din alte județe au și ieșit public și au zis că ei nu au cum să facă aceste anchete, că le este imposibil, că trebuie să sune în fiecare zi. Mă gândesc că nu sunt atât de multe persoane pozitive. Bine, în Alexandria sunt, dar sunt și mulți medici de familie. Nu cred că toți carantinații din Alexandria sunt la același medic de familie, ca să nu îi permită, să zic așa, să ia legătura cu ei într-un timp relativ scurt. Nu, băi, exact asta spuneam, la noi n-au fost probleme, ba din potrivă, când au fost mici inadvertențe, chiar eu personal am fost sunat de către medicul de familie și le-am pus la punct de așa manieră, telefonul meu este în permanență deschis lor, pe majoritatea îi cunosc și ei mă cunosc foarte bine și atunci le reglăm din mers și v-am zis, ești acolo cazuri sporadice, s-a mai întâmplat și acum am încercat și sper să evit chestia asta, fiind în aceeași familie, lasă decât un singur număr de telefon. Ori sistemul, așa e, l-am învățat, așa știe, trimite un singur mesaj. În momentul în care a trimis un mesaj pe numărul de telefon respectiv, ea înțelege, platforma, că și-a făcut treaba. Dar găsește pe alte 5 buletine același număr de telefon. Ea nu mai poate, pentru că așa e făcut sistemul și e o chestie sănătoasă și verificată. Ea, în momentul în care știe platforma, vorbesc la feminin video platforma, în momentul în care trimite, știe că a trimis și nu mai... Și nu mai generează și pentru celelalte adică persoane din locuința respectivă. De la numărul de telefon respectiv. Adică poate să fie 5 persoane, să duce un singur mesaj. Vii sărbătorile pe măsuri... O să spun. Și vă spuneam că reglementăm și această problemă. Și la ce m-am gândit și am vorbit cu... Uite, vă spun probabil că tot în premieră, am identificat și am angajat de 2 luni de zile și un inginer IT care ne-a ajutat foarte mult, a pus la punct sistemul informatic din Direcția Sănătate Publică, n-a avut niciodată inginer de sistem și de asta și cu el am pus la punct chestia în momentul în care știi că de același telefon au fost trimise, te rog frumos, fie emitem decizii și le pui pe WhatsApp pe toate cele 5 sau îi comunici într-un alt mesaj tot scurt și ceilalți membri sau buletinele cu numărul așa din locuința respectivă le trimiteți pe același sau număr. pozitiv. Da, am înțeles. În felul ăsta evităm... Sărbători cu măsuri restrictive. Ne așteptăm la o creștere a numărului persoanelor confirmate pozitiv cu SARS-CoV-2 după aceste sărbători? Eu, v-am spus, întotdeauna mi-a plăcut să spun despre județenii noștri că sunt oameni cu minți și eu cred că, cel puțin la nivelul județului Telorman, nu o să avem o creștere spectaculoasă pentru că de fiecare dată când am fost întrebat, am spus Comitetul Județean de Situații de Urgență și mai ales cel în grup restrâns. Grup restrâns înseamnă șef poliție județeană, șef ISU, șef jandarmi, prefect. Suntem o echipă, lucrăm împreună, întotdeauna ne-am completat unul pe celălalt, am luat măsurile, nu neapărat restrictive, măsurile reglementate pentru că, știți ceva, nu știu dacă toți vorbim de, o să revenim la quasi normalitate. Eu cred că undeva, la momentul ăsta, nu suntem așa de restrictivi, adică până la urmă trebuie să înțelegem că așa va trebui să fie comportamentul nostru de acum încolo. Nu așa cu restricții mari, dar grupurile foarte mari, grupurile în care aspectul verificat de toată lumea, și vi-l spun și eu acum, este faptul că în sezonul ăsta n-am avut gripe, adică una, două. De unde, nu numai de la Portul Măștii s-a de chestia asta, faptul că oamenii nu mai stau în grupuri mari, nu se mai manifestă la modul zgomotos în... Da, deci oamenii au înțeles. Până la urmă să respecte aceste măsuri. Oamenii au înțeles. Și de-aia vă spun că avem un județ cu populație cu minte, pentru că de fiecare dată când ies din oraș urmăresc și să știți că de câteva zile, poate chiar săptămâni bune, nu am mai văzut nicio persoană în municipiul Alexandria
fără să poarte mască. Da, sporadic e școală în mediul rural, mai sunt, dar acolo dacă sunt singuri, dacă sunt... Și eu cred că cu atenție sărbătorile o să le trecem cu bine. Mulțumesc! Și eu să rămână.